Bine v-am găsit! Pentru că suntem în iarnă și în perioada asta de repaus vegetativ nu prea avem ce să mai facem. Asta înseamnă că nici clipuri nu mai putem face referitor la ce înseamnă pomi. Eu, de exemplu, am făcut cele două tratamente în repaus vegetativ cu hidroxid de cupru. Urmează ca anul ăsta să bag în tratamentul de primăvară înainte de dezmugurire și polisulfurat de calciu. Pe de altă parte, voi folosi uleiul, pentru că, după cum ați văzut într-unul din shortsuri, în timp ce scoteam portaltoiul de la GF, am găsit pe rădăcina lor afidele transportate de către furnici. Astfel, astăzi, neavând un subiect referitor la pomi, o să fac unul la întreținerea și în principiu ascuțirea foarfecilor de tăiat. Nu pot să fac clip cu ascuțirea fierăstrăului. Nu o să fac ascuțirea acestor fierăstraie. În primul rând, ăsta l-am de cel puțin 3 sau 4 ani și nu am nicio problemă cu el. Acesta este, are teacă, agățătoare pentru curea și această rotiță e ca atunci când o scoți să nu se taie teaca asta din plastic. Revenind la sculele noastre, e vorba de foarfeca mare și foarfeca mică, de data asta un Felco. Mai am în dotare și alte foarfeci, dar în principiu asta îmi stă aici la curte. Pentru că nu se mai găseau aceste foarfeci, ca și aceasta de la Gardena. Îmi place foarte mult tipul ăsta de foarfecă, m-a ajutat foarte mult, taie foarte bine și nu lasă urme. Singurul inconvenient că fiecare sculă are câte o meteahnă este că șurubul ăsta, în timp ce se folosește, se mai deșurubează și capătă un joc între lame, dar îmi dau seama după țăcănit la momentul tăierii că ea s-a deplasat și decât îl strâng cu degetul. Dacă îl strâng prea tare, nu se mai deschide cum trebuie. Așa, după vreo 100 de tăieturi, îmi dau seama că începe să bălângăle lama tăietoare și contralama. După ce am dezinfectat-o, cu toate că eu le dezinfectez de fiecare dată după ce îmi termin treaba, ca și pilă, să zicem așa, de ascuțit, o am pe aceasta de la Belota. Înainte să nu se mai găsească tipurile astea de Gardena, am găsit într-un singur Dedeman. Cred că am făcut-o pe ultima comandă și asta s-a întâmplat acum un an. A apărut un alt tip de Gardena, dar nu sunt încântat de ea. Am fost foarte mulțumit de asta și din cauza asta probabil. Dar mai sunt și alte foarfeci bune. Eu m-am obișnuit cu asta și își face treaba bine. Această pilă, ca să spun așa, este de fapt o piatră vidia formată la 90 de grade. Și haideți să vedeți cum ascut foarfecile. Tipul ăsta de foarfeci de lame nu tinde să se strice, pentru că această teșitură, în momentul în care prinde un lemn, o face pe ea să se strângă în contralamă. De asta îmi plac aceste foarfeci, tipul ăsta de lame tăietoare. Și atunci, dacă se strânge în contralamă, lemnul respectiv îl taie. Nu prea am ce să ascut, dar în principiu cam așa se ascute o foarfecă. Există și pile care în principiu în materialul lor au tot sunt pânze diamantate mai mult. Și pe spate e posibil să avem câteva teșituri, o țin drept și ce agață
va tăia surplusul de material îndoit, dacă există. Aici n-am avut decât un pic. Și ultimul finisaj este atât de simplu, se ține fix pe forma lamei de ascuțire și se îndreaptă. Cam asta a fost, n-am avut mare lucru de făcut. De obicei, după ce le ascut, în momentul în care observ că nu mai e unsă, mai dau cu W40 fix la năzi și iar surplusul îl voi curăța cu cârpă. A ajuns unde a trebuit. Mare lucru nu e, cine știe ce, întreținerea acestor scule. Eu de obicei le întrețin în perioada asta când nu mai sunt folosite. Practic le pregătesc pentru primăvară. Aceeași treabă o fac și la Felco, doar că asta are și, e vorba de Felco 7, are mânerul ăsta rotativ pentru a nu lăsa bășici în palmă și cu un material mai cauciucat, astfel încât nu ți obosește nici mâna și nici bătăi în palmă nu faci. Sunt ok cam toate farfecile Felco. Bun, am dat-o cu spirit, o curăț ca să nu rămână impurități acum la ascuțire. Se întoarce invers, se caută unghiul cu care a venit ea ascuțită și se trage. Asta rupe cumva din material. Vedem dacă avem probleme, cu toate că astea de calitate nu prea au probleme pe partea asta, că nu se îndoaie. Și cam asta a fost ascuțirea. Dacă avem probleme pe contralamă, ca și la cea mare, să dă o dată sau de două ori, că ea nu prea face probleme. Aici nu avem și cam asta este cu ascuțirea. Dacă există probleme în mâner, poate cineva are acest tip de farfecă. Asta e zona de frecare, ea este unsă. Am uns-o cu vaselină grafitată, în fiecare an o degresez și pun din nou vaselină. Și în cazul în care e nevoie, mai bag cu WD40 în zona părților de frecare. După care curăț cu cârpă. Nu e foarte complicat. Acum aceeași metodă o fac și la foarfeca stocker cu două lame tăietoare. Doar că acolo mai sunt câteva reglaje de distanțare a lamei. Să nu încalce una pe cealaltă. Chiar dacă ele vin paralel, dacă nu se păstrează distanța între ele la un moment dat pot călca una peste cealaltă. Cam așa fac eu întreținerea foarfecilor, și cea mare și cea mică. Pe astea le folosesc de obicei. Da, cu astea două pot să îmi fac treaba mea și la câțiva prieteni, pentru că nu mă duc la tăiat în afară de 2-3 prieteni, la rode, frate meu, unchiul meu și cam atât. Nu am nici timpul necesar pentru a face treaba asta și nici munca asta nu este plătită cum ar trebui să fie.